Ziua Mondială a Teatrului, sărbătorită anual în data de 27 martie, a fost inițiată în anul 1961. Pentru a marca această zi, sunt organizate diverse evenimente teatrale, naționale și internaționale, însoțite de difuzarea mesajului Zilei Mondiale a Teatrului, prin care o personalitate din lumea scenei își împărtășește reflecțiile asupra temei teatrului și artei. Autorul mesajului internațional pentru Ziua Mondială a Teatrului 2024 este Jon Fosse, scriitor și dramaturg norvegian, câștigător a Premiului Nobel pentru Literatură 2023, pentru piesele sale inovatoare care dau glas celor de nespus. Despre Ziua Mondială a Teatrului, despre dragostea pentru teatru, vorbim cu Doina Popa și Ana Maria Iacob, mâine la Ancorat în Realitate, de la ora 20.